Bună tuturor! În acest episod o să continuăm să jucăm Kingdom New Lands. Mai întâi m-am dus în partea dreaptă ca să iau niște bani de la arcașii mei, iar după aceea m-am dus în partea stângă ca să iau mai mulți oameni și să mai iau niște bani. După cum vedeți, este ziua 6 și este o lună roșie în această zi, deci vor veni mai mulți monștri față de cum vin normal. Mai întâi ne-am dat negustorului ca să mai aducă bani și mi-am upgradat baza. După aceea mi-am făcut gardul la nivelul maxim în partea dreaptă ca să ne asigurăm că monștrii nu-l vor distruge ușor. Iar după aceea m-am dus să iau niște oameni. Am vrut să mă duc în partea dreaptă după portal, deși am fost în episodul anterior, deoarece am uitat, dar n-am mai apucat deoarece portalul era deschis. Pe insula asta, statuia cavalerilor și statuia fermierilor n-au fost deloc utile, chiar dacă a trebuit să distrugem un portal cu cavalerii mai încolo în episod. N-am folosit statuia cavalerilor deloc. În afară de statuia arcașilor și cea a constructorilor, celelalte nu prea sunt folositoare. Poate doar în insulele mai grele. După cum vedeți, ne-am făcut baza la un nivel mai avansat și așteptăm să treacă luna roșie ca să facem progres. I-am pus să construiască turnul în partea dreaptă, deoarece dacă îl faci la nivelul maxim de piatră, poți să îl mai faci la un nivel cu fata care am luat-o din episodul anterior. Și anume poți să faci o balistă. O să vedeți imediat ce face. Am mai făcut un constructor, deoarece o balistă necesită un constructor. După aceea m-am dus în partea dreaptă, dar nu înainte să-mi fac turnul la maxim de piatră, ca în momentul în care ajung înapoi în bază să-mi pot face direct la balistă. V-am zis deja de ce m-am dus aici, chiar dacă m-am dus și în episodul anterior, pentru că am uitat. Și da, în partea asta trebuie să ajungem noi cu barca, ca să putem scăpa și de pe această insulă. M-am întors în bază, dar cu greutate, deoarece chiar dacă am luat un nou cal mai bun și cu mai multă energie, chiar și acesta obosește destul de repede și este destul de enervant, după părerea mea.
balista și trebuie să așteptăm un pic. Și s-a făcut. Ne-am făcut și baza la nivelul maxim ca să ne putem face cavaleri. Dacă vi se pare că sunt un pic grăbit, chiar sunt, deoarece după un anumit număr de zile o să vină iarna și când vine iarna o să facem foarte puțini bani. Și o să ne fie mult mai greu să scăpăm. Deci, mai bine facem cât de repede putem barca și distrugem portalele. Acum am făcut catapultele și m-am dus în partea cealaltă ca să iau bani și ca să iau oamenii care aveau nevoie de bani și să-mi fac arcaș. Aici mi-am făcut barca și am început să dau bani ca să îmi apară piese de la ea și builderii vor veni să-mi facă. După cum vedeți, se duceau deja spre barcă, iar eu mă duceam în partea dreaptă ca să mai iau niște bani și ca să mai tai niște copaci. Aici aștept să văd cât de bine se descurcă balista. Iar ea este bună mare parte împotriva monștrilor cu viață multă. Dar slăbiciunea ei, la fel ca și celelalte nivele de turnuri, sunt zburătorii, deoarece ei pot să îmi ia build constructorii, așa cum îmi luau și arcașii înainte. Și de data asta n-avem decât un constructor. Deci va face balista complet inutilă până când vine dimineața și vine alt builder sau până distrugem zburătorul. Negustorul aproape a ajuns la noi în bază ca să ne dea banii, iar acum eu m-am dus să-mi iau oamenii. În acel moment. M-am dus înapoi în bază și am încercat să-mi iau banii de la negustor, dar se pare că am ajuns prea târziu sau i-am luat banii deja de dimineață și acum nu mai am voie. M-am dus afară să văd unde au ajuns oamenii mei
Dar n-am mai apucat să ajung în bază deoarece monștrii i-au prins. Așa că m-am dus să le dau bani ca să ajungă în bază cu bine și să nu-i pierdem. După aceea m-am dus în partea stângă, după cum vedeți, și am continuat să construiesc barca înapoi. Dar n-am mai avut bani, așa că m-am dus la oamenii mei ca să le iau banii și să mai au și oameni noi cu ocazia asta. Și am întors înapoi la barcă și am mai făcut un pic din ea. După aceea m-am dus în partea dreaptă și am mai luat banii și de acolo. Și am mai făcut și un cavaler. Ca să putem să-i distrugem pe monștri mai ușor. Dar și ca să putem să-i luăm pe ambii cavaleri în barcă, deoarece poți să iei și pe ei. În prima insulă n-am avut acces la cavaleri, deoarece n-am avut acces nici la piatră. Deci nu i-am putut lua de acolo, dar acum pe insula asta și pe insulele următoare o să putem lua. Maximul cavalerilor care pot să ajungă în barcă este de 3. Din nefericire. Dar înțeleg de ce au făcut asta, deoarece dacă ar fi fost prea mulți cavaleri, dacă ai fi putut să iei la infinit, ai fi putut să farmezi cavaleri pe primele insule ușoare și după aia să mergi pe ultima insulă, cea mai grea, cu foarte mulți cavaleri. Și asta strică farmecul jocului. Sau nu neapărat că îl strică, dar îl face foarte ușor insulele care trebuia să fie grele. Pe insula asta nu o să putem lua decât 2 cavaleri. Din nefericire. Pe insula următoare o să putem face și al 3-lea sau al 4-lea. Da, putem să facem 3 sau 4 cavaleri în partea dreaptă. Depinde unde stau. Și de fapt depinde și unde este portul, deoarece poate să fie și în partea stângă. Da, o să ajungem acolo, să vedem. Aici am făcut o greșeală să-i trimit fix când mai veneau. Dar din fericire balista mea i-a distrus pe o parte și cavalerii mei au terminat treaba, dar în acest moment am mai făcut o greșeală. Și anume e ziua 12 și ghiciți ce? E o altă lună roșie. Da, trebuie să fiu mai atent când îmi trimit cavalerii de acum. Totuși puteam să-mi fac
statuia cavalerilor, nu înțeleg de ce nu mi-am făcut-o totuși. Chiar dacă am zis că nu prea e folositoare, ar fi fost destul de folositoare ca să distrug portalul acesta. Dar când o să mai am acces la statuia cavalerilor, o să mi-o fac atunci când o să distrug portalele, deoarece au o abilitate destul de bună. Dar o să vedeți atunci când va apărea. A trebuit să aștept ca să ajungă cavalerii mei. Și din fericire au ajuns. Bine. Și am început să distrugem portalul. Distrugerea portalului este în mare parte la fel ca în primul joc, doar că se întâmplă ceva diferit după ce îl termin de distrus. O să vedeți imediat. Cavalerii mei sunt destul de buni de a-i ține în locul nostru. În orice secundă acum o să vedeți ce se va întâmpla. Aici cred că veneau pentru luna roșie, deoarece nu cred că vin așa de mulți deodată, deoarece atunci când termin de distrus un portal, în jocul acesta vine un wave, o hoardă mare de monștri, la fel ca într-o lună roșie, doar că uneori este chiar mai rău decât într-o lună roșie și eu am nimerit chiar într-o lună roșie cu plus cu hoarda mare. Probabil au venit din partea cealaltă, hoarda mare. Deoarece reparau constructorii mei reparau zidul. Iar aici am pus pe arcaș să se urce în barcă și constructorii să mi-o împingă. După aceea m-am dus în partea dreaptă să iau oameni. Ca să mai fac arcaș și cavale posibil mai încolo în partea cealaltă. Dar momentan, după cum vedeți, n-am avut planul să fac cavale în partea cealaltă. Și am vrut să fac și un constructor. Deoarece aici am pierdut 3 constructori cu barca și o să mai pierd unul, deoarece o să construiesc o altă balistă. Și anume în partea cealaltă. Din moment ce trebuie să rezistăm numai dintr-o parte, zic să ne o fortificăm cât de mult putem. După cum vedeți, tot așa ca în partea cealaltă, trebuie să fac același lucru, adică să-mi fac turnul la nivelul maxim și abia după aia pot să-mi iau fata și să-mi fac balista. Cu succes!
deoarece cavalerii mei nu veneau după barcă. Dar mi-am dat seama mai încolo de faptul că trebuie să plătesc câte 4 bănuți pentru fiecare grupă de cavaleri să vină. Adică în total 8 bănuți pentru ambii cavaleri. Uitasem de chestia asta și de-aia o să fac cavaleri și în partea cealaltă un pic mai încolo în acest video. Dar de acum știu și nu cred că o să mai fac cavaleri în partea cealaltă decât dacă vreau să distrug un portal. Am făcut balista în partea cealaltă și în partea asta. Un alt motiv pentru care îmi place balista este că arată epic. De acum vin destul de mulți monștri. Și asta este un alt motiv pentru care m-am grăbit să-mi fac barca. Da. Bine, și eu am fost un pic surprins când am jucat și am văzut câți monștri au fost. Nu mă așteptam să vină chiar așa de mult, chiar așa de repede. Am mai făcut arcași sau arcuri, că unii oameni n-au ajuns să ia arcurile, dar o să ajungă în curând. Barca se apropie de port, dar o să mai trebuiască să așteptăm câteva zile ca să ajungă acolo. Din fericire pentru noi. V-am zis, am făcut un cavaler, pentru că am crezut că o să vină din partea cealaltă automat. Nu știu de ce am uitat, dar se pare că am uitat. Dar mai este un motiv pentru care cavalerii sunt buni. Și anume faptul că dacă îmi sparge un zid și sunt mulți monștri, trupele mele n-ar trebui să moară instant, ci ar trebui să fie apărate de cavaleri. Adică cavalerii ar trebui să țină monștri în loc pentru ceva timp. Asta dacă nu-s giganți, deoarece giganții omoară aproape instant și zburătorii la fel. Barca a ajuns la statuia fermierilor, cred. Dar, în fine, nu mai contează, ci ce contează este că trebuie cavalerii noștri sau viitorii noștri cavaleri încă nu s-au făcut cavaleri.
În jocul acesta oamenii se mișcă încet. Singurele dăți când se mișcă rapid sunt atunci când sunt aproape de un monstru și ei merg mai rapid că le e frică de monstru, sau când sunt aproape de o unealtă. Și anume asta implică toate uneltele, adică ciocane, coase, arcuri și scuturi. Barca s-a apropiat foarte mult de port și mai are foarte puțin până ajunge acolo. Și eu încă nu mi-am dat seama. Din fericire o să-mi dau seama de ce. Și mi-am zis motivul de ce, dar o să vedeți când îmi dau seama. O să vă zic doar că e după luna roșie. Am uitat să vă zic ceva, că nu mai știu dacă v-am zis, dar dacă v-am zis, vă mai zic o dată. Când barca este în afară, cred că v-am zis, da, mai contează. Când barca este în afară și nu este în pădure, ea se mișcă mai repede. Da, cred că v-am zis, da? E bine de reținut informația asta. Pe primele insule am observat că este posibil să câștigi destul de ușor fără să ai mari bătăi de cap cu extinsul. Adică pot să-mi fac câte 2 turnuri și 2 ziduri în fiecare parte și pot să câștig cu ușurință. Mai ales dacă aștept până trece o lună roșie și trimit cavalerii mei, dar pe ultimele insule această strategie nu se mai funcționează și aici am descoperit sau am amintit că trebuie să trimit cavalerii din nou, așa cum ei trimite, să distrugă un portal ca să ajungă în barcă. Iar acum trebuie să așteptăm ca să ajungă și cavalerii și sper că v-a plăcut acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like dacă v-a plăcut acest video. Și aproape am ajuns, este fix apusul soarelui. Am așteptat ca toată lumea să se urce și oficial am plecat de pe a doua insulă. Abia aștept să vedem ce ne mai așteaptă și pe următoarele insule. Și la revedere!